Vă salut! Astăzi am luat o pauză pentru că nu mi-au venit materialele pentru tocătoare și vreau să vă prezint aceste utilaje de tâmplărie, utilaje combinate, profesionale, nu industriale. Acesta este un aprig cu grosime și cu morteză. Și acesta este un circular cu incizor și freser. O să dureze mai mult acest videoclip. Vă rog să rămâneți pe acest canal ca să vă arăt amănunțit cum funcționează aceste utilaje. Sunt utilaje cu motoare de 2,2, monofazic și trifazic. Ele sunt legate monofazic, sunt legate la 220. Avem ștecherul la 220. Cred că așa o să le las, pentru că mă avantajează într-un fel. O să instalez utilajele mai grele permanent în atelier. Acestea se pot muta dintr-o parte în alta. Au aceste roți. Are această roată pe față cu șurub ca să suspendăm utilajul și pe spate, într-o parte și alta, au roții de liză. Avem pentru fiecare acest mâner care îl cuplăm la roata din față și putem să ducem utilajul unde avem nevoie. Avem priză pentru exhaustor. Aceste mașinării sunt de la D'Amato Macchine. Aceasta s-a dezlipit. D'Amato Macchine. Sunt făcute în Italia. Machina combinată per lavorare legno. Mașină combinată pentru prelucrarea lemnului. Acesta este manualul de instrucțiuni. Ne arată cum să îl transportăm, cum să reglăm, cum să-l montăm. Acesta este firungul pentru freser. Acest utilaj l-am plătit de pe OLX, l-am luat din Timișoara cu 1500 de euro. Îl consider chilipir și pe acesta am dat câte 1500 de euro pe fiecare în parte și transportul mai m-a costat 1000 de lei. L-am adus cu bursa de transport. Sunt foarte mulțumit. Mașinile nu sunt foarte vechi, sunt din 2019. Persoana de unde le-am cumpărat mi-a spus că au lucrat foarte puțin cu ele. Au făcut niște mese și cam atât. Și a vrut ca să le vândă și să cumpere doar un circular cu incizor. Acesta este un circular cu incizor, dar nu se pot tăia piese mai mari de 150. Pentru mine este perfect, pentru că eu o să folosesc mult freserul și circularul pentru scurtat și tivit, scândură pentru panouri numai mari de 150. Deci pentru mine este perfect, pentru că mai am și circularul acela Altendorf afară, pe care o să-l poziționez în locul acesta și o să am 3200 cursa. Acesta este un disc cu pastile Vidia pentru palme laminat. Cred că este discul original. Și acesta este incizorul. Incizorul se învârte în sensul antiorar, iar discul în sensul orar. Prima dată pentru palme laminat taie 2 mm la partea de jos incizorul, iar apoi în totalitate taie discul principal. Incizorul, pentru cine nu cunoaște,
Are turație mai mare decât pânza principală și pastilele sunt conice. S-au găsit persoane ca să se contrazică. Nu am vrut să le dau un răspuns pe moment, am vrut doar ca să le dau răspunsul acum. Uitați, se vede cu ochiul liber, pastilele sunt conice. Pentru că nu ar fi avut logică să taie pe dedesubt, la fel cum ar tăia în totalitate discul principal. Acesta taie conic ca să taie mai mult decât taie discul principal. Cu mai puțin de undeva cu 20 stânga-dreapta. Atunci când taie în totalitate să nu spargă melamina la partea de jos. Putem să tăiem pal și lemn, dacă vrem să nu spargă. Dacă trebuie să avem o tăietură fină. Acest disc o să-l schimb cu acesta sau cu acesta. Sunt discuri de la Erbauer, le-am găsit la ofertă în Anglia și am luat vreo 4 discuri cu 20 de lire bucata. Sunt discuri destul de reușite, am mai tăiat cu ele. Nu sunt ca Freewood Pro, dar sunt bune. O să-l pun pe acesta pentru că are dinții mai puțini și pentru tivit. Și apoi o să-l schimb cu altă ocazie pe acesta și o să vă arăt cum funcționează. Discul vine în locul acesta, discul principal, iar incizorul aici. La incizor nu am piulița, a venit demontat și avem în locul acesta 2 șuruburi unde putem să reglăm incizorul pe înălțime și stânga-dreapta. Când dăm în sensul orar, incizorul se învârte în antiorar. Are o transmisie pe curea. O să-l pun la punct, o să-i fac o piuliță, o bucșă cu o piuliță, dar nu acum. Am schimbat discul de tăiat. Acum o să vă arăt cum tivim aceste scânduri. Se vede că nu sunt tivite. O să tai la lungime la 150. Acum o să introduc curent în contactor și avem butoanele de sus pentru circular, iar butoanele de jos pentru freser. Dăm drumul la circular. Ce este foarte important, trebuie să montez și cuțitul despărțitor ca să nu ajungă resturile în spatele pânzei și să le și să ne lovească. Acest sistem eu nu prea îl folosesc, dar vă sfătuiesc, dacă nu stăpâniți bine lucrul cu aceste utilaje, să-l folosiți ca să eliminați accidentele. Ajută foarte mult
acum când tivim să fixăm la un capăt scândura, o să iau doar 3 mm. Aici avem un buton de urgență și l-am apăsat din greșeală, de aceea s-a oprit circularul. Acum decuplăm. Cuplăm iarăși contactorul, introducem curent în contactor și dăm drumul la circular. Aceasta este gata pentru a o băga la firul. Dacă vrem să avem pierderi cât mai mici, să nu le mai băgăm la firung, o să o tivim și pe o parte și pe alta. Chiar dacă scândura este conică, punem una stânga, una dreapta și așa facem economie. Dar eu vreau ca să scot toate piesele pe aceeași lățime ca să nu se strâmbe. Acestea sunt resturi. Avem firungul și gradajul mesei până la 110, 1,10 m sau 1100. Sunt persoane care nu lucrează în centimetri, lucrează numai în milimetri. Aici avem sistemul de ridicat. Coborâm pânza și o ridicăm. Pânza nu trebuie să stea foarte ridicată, decât maxim 1 cm peste grosimea lemnului. Iar din locul acesta, aici așa a venit cu mânerul acesta spart. O să-i cumpăr eu un mâner. Până când îi cumpăr un mâner, o să desfac cu cheia și aici reglăm unghiul de la 90 de grade la 45 de grade. Aici avem doar o șipcă de 5 cm. Aici avem și un reglaj fin. Aici. Ca să ne ducem la dimensiunea dorită. Când tăiem scândurile la firung, o să folosim acest dispozitiv ca să nu ne accidentăm.
În felul acesta se face și avem o tivire foarte bună. Acum o să mergem la abric și o să facem vinclucant. O să tragem un cant și o latură, apoi o să le tragem la grosime. Cam atât cu circularul. O să trecem la abric. Acest abric are masa de 2 metri cu 40. Axul este de 40 cu 3 cuțite. Avem și acest firung de 190. Putem să-l reglăm după lățime. Eu o să las această lățime de lucru. O să trag apărătoarea până în firung, partea din spate. Am dat mai devreme cu motorină ca să alunece bine. În spate avem un bolț ca să fixăm firungul și să nu se ducă în spate. La acest utilaj trebuie să-i montăm exhaustorul, pentru că scoate foarte mult talaj. Am cuplat și exhaustorul și acum o să pornesc abric. O să tragem scânduri mai late, vinclucant, ca să putem să le tragem și la grosime.
Acum o să folosim grosime. Dăm firungul într-o parte. Ridicăm laturile.
Și în felul acesta am tras scândura aceasta, am umplut și un sac de talași pentru Nero. O să-l băgăm mai târziu în coteț. A auzit că am vorbit despre el. Așa arată scândura de paulonia. Așa arată lemnul de paulonia prelucrat. Acesta a fost aproape de jumătate. Aici este jumătate. Are o gaură ca socul, ca lemnul de soc. Spre exterior este în felul acesta spre mov. Are o fibră foarte frumoasă. Se aseamănă cu balsa. Aici mai trebuie să mai dăm un șpan. Acum o să vă arăt cum funcționează freserul. Freserul se află în locul acesta. O să mergem la partea din spate. Are această manivelă. Și ridicăm. Scoatem axul în afară. Axul este de 30 în diametru, cu mai multe bucși, ca să ajungem la un reglaj pentru frezele pe care le punem pe acest ax. Are motor separat, un motor vertical. La circular are motorul separat, este motor orizontal. Abricul are un singur motor orizontal. Acum o să vă arăt ce freză folosesc. Am schimbat cuțitele la această freză. Noi le mai numim căpățâni. Această freză pentru îmbinat. Deci avem cuțitele pentru a face dantură, ca să îmbinăm, să facem panouri. Sunt mai multe cuțite. Avem în felul acesta. Avem profil contra profil pentru fronturi, pentru mobilă. Avem în felul acesta pentru uși. Acesta este profilul. Acesta este contraprofilul. Acesta mi s-a rupt. O să comand altul. Funcționează și cu un singur cuțit, dar are o vibrație. Acesta este drept pentru a copia. În felul acesta pentru cornișe, pentru baghete. Așa. Și în felul acesta. O să vă arăt pe parcurs ce o să fac cu frezele acestea, dar o să încep să cumpăr și freze individuale. Freză care să aibă modelul acesta, cu oțel rapid sau cu vidia. Acestea le-am luat acum vreo 10 ani de la Iași. Și mai mi-a rămas 2 distanțieri. Este de ajuns, cât este strânsă. Acum o să punem dispozitivul și se va aprinde în șuruburile acestea.
O să facem o probă. Cuțitul frezei nu trebuie să arunce lemnul în afară. Nu trebuie să existe spațiu și nu trebuie să prindă lemnul. Deci o să trebuiască să mai dăm către exterior. Trebuie doar să atingă. Trebuie strâns bine, nu exagerat. Sensul de rotație al freserului nu este în sensul orar, este antiorar. Acum o să dau drumul la freser să fixăm dantura, să fixăm înălțimea optimă. Am fixat și exhaustorul. Se vede că aruncă acest talaj și cel mai bine este să folosim exhaustorul. Acum o să pun această scândură și fixăm acest dispozitiv pentru presare. Noi nu avem toate șipcile aceeași lățime și nu o să folosim acest dispozitiv, nu o să folosim acest arc. O să-l ridicăm. O să-l scoatem. Ne folosim cu altă ocazie când avem toate piesele de aceeași lățime. O să folosim doar acest dispozitiv pentru a ține la partea de jos scândura. Acum o să fixez și șurubul acesta. Și o să dau drumul la freser și o să fac dantură pe ambele părți, apoi o să vă arăt cum se îmbină.
În felul acesta avem dantura pentru îmbinare. Putem să îmbinăm scândurile și la drept, dar în felul acesta este mult mai comod, pentru că dantura este conică și noi când strângem ajunge la față. Dacă avem scândura strâmbă, în felul acesta o să reușim să facem un panou drept. Când avem scândură mai înconvoiată, indicat este să folosim dantura. Dacă scândura este dreaptă, putem să o facem la drept. În felul acesta avem îmbinarea. Mai avem o bavură, trebuia să mai ridic jumătate de milimetru freza, pentru că trebuie să avem și partea de deasupra și partea de desubt trebuie egale. În cazul nostru trebuia să mai coborâm freza jumătate de milimetru. O să vă arăt mai amănunțit data viitoare, când o să facem panouri. Acum am vrut ca să vă arăt, să vă prezint aceste utilaje pe care mi le-am cumpărat ca să pot să fac mobilă cu ele, de unul singur. Nu am nevoie de utilaje industriale, pentru că nu am nici un spațiu foarte mare pentru așa ceva. Sper că v-a plăcut acest videoclip și sper să vă fie de folos. Vă mulțumesc mult pentru vizionare și până data viitoare, numai bine!